într-un videoclip vă promis că o să fac și un videoclip cu scheme de breakdance și acum o să fac acel videoclip. Astăzi o să vă învăț scheme de breakdance și cum să le legați. Dar de fapt o să vă învăț, o să vă arăt, dar să nu faceți așa ceva acasă. Atâta recomand. Ok? Adică doar dacă mai fost și voi la dansuri în viața voastră sau așa gen, dar să nu faceți niciodată asta. Asta e singura chestie. Să nu încercați așa ceva niciodată. Acum o să vă arăt eu niște scheme așa gen de la mine care le-am învățat de la dansuri și știu să le fac. Adică gen. Dar voi dacă nu știți, dacă ați mai fost la dansuri, nu știu, dacă știu schemele, puteți să le faceți. Dar dacă nu le știți și nu ați văzut niciodată la dansuri și plus că dacă sunteți și mici, adică gen de vârstă, mici la vârstă, da, eu zic să nu încercați dacă sunteți mici. Uite, poate de la 7 ani în sus merge. Adică 6 de fapt. Nu, 7, ok. Ok, acum hai că ne-am lungit deja un minut cu introducerea, acum să începem și noi un videoclip. Deci, începem cu o mișcare de bază. Bine de bază. Gen, o să, da, pur și simplu o să arăt o mișcare de bază întâi. Nu o să începem la alea grele momentan. Deci, momentan facem așa. Ceva de genul. Hai că stai să vă arăt mai bine. Deci, piciorul ăsta se duce așa și după săriți și gen, și trebuie să faceți schema asta de mai multe ori. Adică mă rog, nu prea mai îmi este că n-am mai făcut-o de mult. Acum eu o să mai fac o schemă așa, gen puțin mai complicită. Bine, e puțin mai complicită, trebuie să faci chestia asta. Ceva de ce? Uitați. Adică, gen, stă să vă pun și eu așa, că n-are rost să vă țin. Deci. Acum, o să facem încă o schemă care e stat în cap. E stat în cap fără mâini, bătut din palme. Ceva de genul. Așa, perfect. Acum, următoarea schemă. Scaunul ăsta undeva. Trebuie să-l dau mai încolo. Așa, perfect. Hai că mi-am făcut și eu loc aici. Acum, următoare schemă. Următoare. Stați că s-a terminat muzica. Trebuie să pun. Perfect. Puteam să pun pe pauză videoclipul, dar n-am vrut. Așa, perfect. Mă rog, deci, următoarea schemă o să fie puțin mai complicită. 3, 2, 1. Mă rog, asta am inventat eu. Uite, asta e schema care vreau să vă arăt. O să trească puțin spate. O să trească să vă dau puțin în spate. Perfect. Ceva de genul. Și spui, na, așa gen. Ceva de genul. Ok. Lasă așa. Că n-are nimic. Acum,
Respirăm și noi puțin. Ne uităm pe tata. Bine, ne uităm pe tata. De fapt, acum o să ne odihnim și noi puțin, o să punem puțin pe pauză ca să ne odihnim și după ne vedem cu scanerul noi. Pa! Gata. Iu! Perfect. Acum pentru următoarea schemă. 3. Asta trebuie să aveți echilibru mâini și forță. 3, 2, 1, 2, 3. Statul în mâini, fără picioare. Statul în mâini, pur și simplu. Da. Îți trebuie multă forță. Cea de genul. A, da, și roata. Ceva de genul. Bine, de fapt, roata, mă rog. Acum, schemele de sus. Ok. Asta au fost toate schemele. Sper că v-a plăcut și la revedere!